Da. Și o să mergem să spălăm motocicleta, care are un praf pe ea de 2 degete. Garajul meu încă în construcții, în renovări. Și e un praf pe săraca motocicletă, mi se rupe sufletul de ea. Astăzi am fost la serviciu de dimineață. Ziceam în video anterior că o să facem ceva special, însă ce înseamnă ceva special? Care-i secretul a fi ceva special? De fapt nu este niciun secret. Secretul este să crezi. Să crezi că ceva este special și atunci o să fie special cu adevărat. Pentru că putem să vedem orice lucru, oricât de interesant ar fi, și să nu-l privim ca pe ceva special, să-l privim ca pe ceva banal. Bine, de fapt, o să fiu sincer cu voi, n-am reușit să organizez ce voiam să fac în weekendul acesta, pentru că tot am schimbat schimburile la muncă de pe 1 pe 2, am stat peste program, m-am dus mai repede la serviciu, că a fost nevoie, și n-am reușit să organizez ce voiam să fac. Și o să facem niște chestii simple, o să mergem să spălăm motocicleta aceasta frumoasă pe Baby, după care o să vreau să mă duc să încerc să fac un montaj neprofesional, pentru că nu ne permite aparatura, suntem low budget încă, n-am nici măcar un trepied și de alte lucruri nici nu mai zic. Însă, slavă Domnului și mulțumesc Domnului pentru ceea ce am. Nu e ca și cum le am pe merit, este doar prin harul și bunătatea Domnului. Și acum am dus să iau un prieten ca să mă ajute, pentru că nu o să mă descurc singur să fac filmulețul pe care vreau să-l fac. Și o să-l tărăsc cu mine până undeva, nu știu unde, încă o să ne gândim la o zonă. Acum vreau să mă duc la spălătorie să încerc o chestie nouă. Am un șampon de motocicletă și ultima oară când am spălat motocicleta am folosit mult prea mult șampon din acela și destul de scump. Și am zis totuși să fac cumva economie, pentru că nu vreau să o spăl cu spumă activă normală de mașini, cea care se găsește la spălătorie, pentru că atacă culoarea motorului. Deci nu a motocicletei, nu vopsea, culoarea motorului, cromul acela sau cum să numi. Motocicleta anterioară, când am cumpărat-o, arăta ca nouă și după ce am spălat-o de câteva ori la, nu zic unde, cu spumă activă, a început să arate groaznic. Parcă era ars. Și de la cine a luat motocicleta, a zis că el n-a spălat niciodată cu spumă activă și doar cu șampon special de motocicletă. Și asta o să încercăm să facem și noi. Și am luat o mănușă din aia de spălat auto și o să vreau să văd cum o să reușesc eu să spăl cu ea și cum o să iasă. În mod normal ar trebui să iasă bine. Așa. Să-i speriem, să nu-i speriem. Bă, nici măcar nu s-au speriat, mă. Bun. Hai că așteaptă oamenii ăștia după... Probabil. A, așa, și după aia, după ce ai pus... Da. Hai, ia geanta în spate, să mă urc să ridic motorul. A? Nu, e așa grea.
trebuie să te balansezi. Și am pornit la drum spre spălătorie. Ui! Ui! Dacă microfonul e oprit, nu acum, nu? Nu, Păi dacă nu e microfonul. nu contează, are GoPro. A, da. Să-mi dai și mie votul la montare. Dacă ai zis și tu ceva interesant. Nu, n-am zis nimic interesant. Mergem. Ha? E full, uite. Da. Telefonul, portofelul, întoarce-te să văd dacă e închisă toată geanta. Închisă tot, leagă-ți-o de tine și hai sus. La revedere! Stă pe telefon. Oi, vai. Ai fluierat? O să ne oprim să schimb bateria la GoPro. Că presimt că mă lasă pe drum. Da, în backpack. Tu ești backpack-ul meu. Partea amuzantă e că trebuie să-l dau jos de pe cască.
Bun. Nu. Nu prea am detalii dacă știu, știi? Și am zis că știi cum acela acum să ții și tu telefonul la îndemână. Păi aia o să și fac luna asta, cred că. Mamă, ăsta e nisip. Ce fain, direct pe grămada de nisip m-am urcat. Nu, mai în sus un pic, stai că zic eu. Ce miros de balegă proaspăt. Pai, mi-au înviorat plămânii. Da, sinusurile mele sunt încântate. Bă, cândva a fost, cred că, drumul bun pe aici. Da. Sper să nu cădem. Să luăm trânta vieții. Wow. Wow. Oh, oh, oh. Molapii surprindere. Bă, Doamne ferește. Doamne, ai grijă de noi. Bă, da, bă, nu-s bătrân. Auzi la el, mă. Ioi. Te aud. A, n-ai cum. Adică nu știu dacă ai cum. A, încearcă. Tot felul de experimente științifice. Da. Alea îs. Alea-s vedetele. Aveți și fete pe video? Da. Reluăm? Reluăm ședința? Bagă-ți telefonul să-i dăm până sus. Ți-ai băgat telefonul? Da, ține.